Bun găsit! În episodul precedent am discutat despre cum anume definim un ciclu menstrual regulat și care ar fi factorii care totuși ne pot direcționa către o consultație medicală în caz că lucrurile nu stau foarte bine. Astăzi aș vrea să continuăm acea discuție și să vorbim puțin despre o altă întrebare care vă frământă pe multe dintre dumneavoastră, mai ales pe acelea care nu ați avut niciodată copii. Este vorba despre această frică pe care o dezvoltați multe dintre dumneavoastră legată de incapacitatea de a face copii. Adică, vedeți în jurul dumneavoastră diverse persoane, vecini, rude, nași, pe Facebook, da? Toți sunt cu burtică, apoi apar frumos la naștere, apoi sunt pozele la minunate cu bebeluși așa frumos împachetați, care dorm, foarte frumoase. Și lucrurile astea reprezintă cumva o presiune socială și psihică pe aceste persoane care încă nu au făcut copii. Și să spuneți că v-ați creat acest context. Eu știu, v-ați terminat cu jobul cât de cât, v-ați făcut o familie și v-ați pus problema să faceți un copil. Cum anume vă puteți da seama dumneavoastră dacă ați putea avea ceva probleme de fertilitate? Adică să vă gândiți dacă puteți pur și simplu să faceți copii sau nu. Este o întrebare care frământă pe multe doamne. Vin la cabinet pur și simplu și îmi spun: doamna doctor, faceți-mi o serie de analize pentru că vreau să știu dacă pot să fac copii. Bun, aș vrea să înțelegeți că medicii niciodată nu fac analize de infertilitate la femeile care încă nici măcar nu au încercat să rămână însărcinate. Deci ordinea lucrurilor este în felul următor. Vă propuneți o sarcină, vă informați corect, vă duceți la un consult preconcepțional. Acolo medicul o să vă facă un istoric, o să vă facă o evaluare, o consultație, o ecografie, câteva analize de bază. Și pornind de la ce anume concluzionează medicul în ziua respectivă, vă învață să vă calculați perioada fertilă, vă oferă niște suplimente preconcepționale și să spunem că cu toate aceste informații pe care dumneavoastră le aveți legate de o viitoare concepție, încercați și nu reușiți să rămâneți însărcinate timp de un an de zile, să spunem, da? La femeile care depășesc 35 de ani sau 40, nu se așteaptă chiar un an de zile, pentru că suntem cumva on the clock și nu neapărat lăsăm acest interval, dar măcar 6 luni, da? Și dacă nu ați rămas însărcinate, abia apoi veți fi, da, supuse acelui protocol în care se evaluează ipotezele de infertilitate, că sunt foarte, foarte multe variante. Atât la femei cât și la bărbați, da? Deci trebuie investigat așa ca și cuplu. Nu o să vorbim astăzi despre infertilitate pentru că este un subiect vast în care aș vrea să intrăm în detalii și nu avem timp într-o singură episod. Așa încât astăzi o să ne rezumăm la discuția despre care ar fi criteriile care vă pot orienta pe dumneavoastră și pe medicul dumneavoastră, da? Spre un diagnostic de sănătate, adică să fie șanse foarte mari să rămâneți dacă încercați în următoarele luni să concepeți, da? Bun, care ar fi aceste criterii? Deci, în primul și în primul rând, legat de subiectul de data trecută, o femeie care are o menstruație la intervale regulate, de obicei, traduce faptul că ea este sănătoasă. Pentru că foarte multe dintre dereglările hormonale sau anumite formațiuni pe care le putem avea, da, pe ovare și așa, ele toate, majoritatea, duc la o dereglare a ciclurilor menstruale. Și atât timp cât dumneavoastră aveți relativ același interval, fiecare cu numărul ei de zile, dar respectivul interval plus minus 2 zile, mai ales pe o perioadă destul de lungă de timp, asta de obicei traduce într-o stare de sănătate, cel mai probabil, aproape completă, da? Sigur, sunt foarte mulți factori care intervin în acest proces de concepție. Este o întreagă cascadă de evenimente și, sigur, ele trebuie să se întâmple într-o anumită ordine și e foarte complicat. Că e suficient o singură chestiune pe acolo să nu funcționeze bine și se poate întâmpla să nu puteți rămâne însărcinate. Dar, de obicei, un ciclu menstrual regulat traduce o funcție ovariană normală. Asta înseamnă că ovarul dumneavoastră funcționează bine, da? Cel mai probabil. Mai departe, dacă să spunem că vă uitați puțin în istoricul dumneavoastră, atât cel medical, cât și cel familial, da? Ne interesează, de exemplu, pe partea medicală, ce boli ați mai avut, ce internări, ce operații, mai ales cele din sfera pelvină, adică în zona ovarului sau dacă ați avut apendicită perforată și cumva
lichidul respectiv inflamator s-a dus și în zona uterului și a ovarelor, ne interesează. Dacă ați avut diverse infecții recurente pe care le-ați tratat sau nu, dacă ați avut un număr mare de parteneri sexuali, iarăși, uneori pot apărea probleme și la asta, în ideea în care, statistic vorbind, sunt șanse mai mari să fi luat vreo infecție de pe la ei și poate nu ați tratat-o pe moment sau s-a cronicizat pur și simplu și a creat acolo un sindrom inflamator. Și asta, de exemplu, poate conta. Ne interesează mereu ce anume s-a întâmplat în trecutul dumneavoastră, pentru că dacă aveți un istoric curat, dacă nu aveți mare lucru, eu știu, o candida și poate ceva probleme la colul uterin pe care le-ați tratat ulterior, astea sunt mimicuri, da? Nu înseamnă că dacă am avut candidoză vom avea probleme să rămânem însărcinate, sub nicio formă. Dar ne interesează, de exemplu, dacă ați avut diverse probleme la nivelul uterului, dacă ați avut polipi endometriali, dacă au fost puși, dacă ați avut endometrioză, dacă ați avut ovar polichistic, dacă ați avut diverse formațiuni pe ovar, gen un chist sau chiar o tumoră solidă, da? Dacă ați fost sau nu tratate, dacă ați fost sau nu operate, cum anume a evoluat tratamentul după asta sau cum a fost postoperator, evoluția, da? Deci tot ce ține de istoricul medical și chirurgical este important. El poate lăsa sau nu o anumită sechelă. Și atunci să spunem că se poate modifica, ipotetic, acest prognostic de fertilitate. Ce ne mai interesează? Ne mai interesează vârsta, da? Pentru că vârsta este iarăși un criteriu important. În general, nu tot timpul, dar în general se consideră că femeile sub 35 de ani sunt considerate ușor mai fertile, pentru că, sigur, au mai multă rezervă de ovule, dar rezerva ovariană este mai mare și atunci, sigur că dacă aveți o vârstă de 28 de ani sau de 32 de ani, ne gândim că aveți mai multe șanse să rămâneți însărcinată în decurs de câteva luni față de femeie de 40 sau 45 de ani. Contează foarte mult și asta. Ne mai interesează problemele familiale. Ele nu prea se moștenesc. În ce mă refer? Mă refer strict legat de infertilitate. Să zicem, doar în puținele situații când există pur și simplu o malformație uterină care cumva poate împiedica implantarea. Da? De exemplu, anumite septuri sau anumite forme ciudate ale uterului sau un uter insuficient dezvoltat. Dar lucrurile astea, vă dați seama că dacă a avut mama dumneavoastră și ea v-a născut, e puțin probabil, da, să fie neapărat ceva care creează la propriu infertilitate. Dar există niște probleme legate de a aduce sarcina care se pot moșteni în familie. Cum ar fi trombofilia sau alte probleme care pur și simplu ne interesează pentru că nu este suficient să rămâneți însărcinată, ci este foarte important să puteți duce și sarcina timp de 9 luni și să vă treziți cu bebelușul în brațe așa cum visați. Deci, partea de istoric familial este relativ importantă, ne interesează și pe partea dumneavoastră și pe partea soțului, da? Pentru că există anumite sindrome genetice, anumite malformații care se moștenesc pur și simplu în familie și ne interesează despre ele, fie că vă influențează dumneavoastră, să spunem, chiar fertilitatea sau capacitatea de a duce la termen o sarcină, fie ar fi riscul ca să moștenească copilul dumneavoastră una din problemele respective. Sunt foarte multe opțiuni, da? Foarte multe variante, nu putem acum să vorbim. Astea sunt lucruri pe care le veți discuta în particular, subiectiv, strict la subiect, cu medicul dumneavoastră. În regulă, deci, cam asta ar fi în mare. Deci vă puteți da seama dacă aveți menstruație regulată, dacă aveți un istoric relativ curat, nu prea ați avut intervenții chirurgicale, nu prea ați avut boli serioase, au fost tratate dacă au fost, da? Vă simțiți bine, nu aveți niciun fel de disconfort, niciun fel de durere, vă simțiți pur și simplu sănătoase și sunteți eventual și tineri, adică sub 35 de ani. Lucrul ăsta ne ghidează, teoretic, spre o șansă foarte mare de a rămâne însărcinată spontan. Însă, din păcate, garanții nu există. Deci, nu vă poate spune nimeni, indiferent ce analize vă faceți, dacă puteți pur și simplu să rămâneți însărcinate până nu încercați efectiv. A doua parte a discuției vreau să o orientez către o altă întrebare, care iarăși de obicei vine la pachet cu prima, și anume solicitarea de a vă face ecografie pentru a vă spune dacă puteți face copii.
Deci exact așa, vin doamnele la cabinet și spun așa: doamna doctor, vă rog frumos să-mi faceți o ecografie ca să-mi spuneți dacă se vede, dacă pot face copii. Ecografia asta este super importantă în ginecologie, adică ne oferă foarte multe informații. Putem ști nenumărate lucruri despre partea de organe genitale interne, adică uter și ovare și col uterin și cam cum arată burtica pe interior. Însă, din păcate, dincolo de lucrurile pe care le putem ști, există și câteva lucruri care nu se pot vedea la ecograf și atunci rămâne în continuare acel semn de întrebare vis-a-vis de respectivele situații. Da? Deci haideți să vedem ce anume se vede la ecografie și ce nu se vede, ca să vă puteți da seama și dumneavoastră. Deci în primul și în primul rând se vede pur și simplu partea structurală, partea morfologică, organele genitale interne, adică uterul, de exemplu. Da? Se vede exact poziția lui, forma lui, dimensiunile. Se poate măsura acest strat interior care se numește endometru. Da? Este locul în care teoretic se fixează viitorul bebeluș, deci trebuie să aibă o anumită grosime care cumva facilitează șansa să rămână foarte adânc implantat acolo, da, embrionul, și să aibă loc să se dezvolte ulterior. Femeile care au într-adevăr stratul acela foarte subțire, să zicem că ar putea avea ceva probleme de fertilitate. Dar uterul, dacă nu are nicio malformație, dacă are o poziție corectă în pelvis, deci asta cu uterul retrovers, că o să vedeți foarte multe diagnostice din astea de uter retrovers, uterul retrovers nu este egal infertilitate, deci nu trebuie să vă speriați dacă v-a spus medicul: vai, aveți uter retrovers. Deci asta nu înseamnă că nu rămâneți însărcinată. Cel mult poate, eu știu, se va prelungi perioada, nu veți rămâne din prima, din a doua, dar în decurs de un an de zile nu pune o problemă deosebită faptul că este uterul retrovers. Da? Așa, asta a fost o paranteză. Deci, dacă uterul nu are niciun sept, niciun polip, pentru că polipul ăsta ce reprezintă? Polipul reprezintă o formațiune solidă, ca o aluniță, da? Sau ca o bucățică de țesut solid, deci nu este ceva cu lichid, este o bucățică de carne mititică, care se formează fie în interiorul cavității uterine, adică chiar pe endometrul ăsta, pe stratul interior, fie poate să apară, și aici se numește polip uterin, da? Endocavitar sau polip uterin, cam așa îi spunem, așa, sau polipul poate fi tot pe endometru, dar situat puțin mai jos, adică fie în col, în interiorul canalului cervical, adică al colului, da? Fie chiar puțin spre exterior, adică ăla se cheamă polip de col, polip al colului uterin sau polip cervical. Da? Acești polipi câteodată pot pune probleme de fertilitate, nu neapărat că ar ocupa spațiu, să zicem, și n-ar avea loc embrionul să se implanteze, ci că acești polipi secretă niște substanțe, deci produc niște chestiuni chimice care cumva interferă în acest proces foarte complex de implantare. Și cât timp avem polipi, cumva este mai greu să obținem o fixare a embrionului în cavitatea uterină, chiar dacă s-a produs combinația asta între ovul și spermatozoid undeva în treimea asta a trompei, da? Deci în trompă se produce efectiv întâlnirea ovulului cu spermatozoidul, apoi această celulă nou formată, viitoarea viață, să spunem așa, va veni aici în cavitatea uterină și va pluti un număr de o zi, două, trei, da? Și își va alege un loc unde consideră că este optim pentru implantare. De obicei, în partea superioară este un loc mai bun, adică acolo are placenta loc să se dezvolte mai bine, vasele de sânge sunt mai bine reprezentate și atunci bebelușii chiar și iau în greutate mai bine. Sunt copilași grăsunei la naștere. Dacă se implantează prea jos, sunt alte probleme și despre asta o discutăm cu altă ocazie. Deci acești polipi pot pune într-adevăr probleme de fertilitate. Este bine să fie extrași înainte de a încerca o sarcină. Dacă vedeți că nu reușiți, luați atitudine și mergeți să vă rezolvați problema cu polipii aceștia. Ei pot fi scoși prin mai multe metode, fie printr-un fel de curettaj, printr-un fel de, da, o chestie mecanică, să spunem așa, fie histeroscopic, printr-o cameră video care se introduce în uter și sunt luați efectiv. E ok. Important este să scăpați de ei. Da? Dacă cumva, într-adevăr, vă pun probleme. Pentru că uneori se poate și cu tot cu polip. Nu este nicio problemă dacă se reușește, dă Doamne să funcționeze. Așa. Deci, uterul îl vedem ca și formă, ca și poziție, ca și structură, ca și grosimea endometrului. Da?
Dacă există vreun fibrom uterin, de exemplu, fibromele iarăși nu prea interferă în procesul de concepție. Numai dacă se află într-o zonă undeva pe aici, pe unde intră trompa uterină în uter și cumva ar bloca acest canal, deci doar printr-o poziție anormală, să zic așa. La femeile tinere se întâmplă rar să fie fibroame mari. Mai sunt la femei 20-25 de ani, fibromași așa, eu știu, de 3-4 cm și de obicei sunt intramurale, adică în interiorul în grosimea uterului, deci în mușchiul uterin. Nu prea sunt endocavitare, adică în interior să ne ocupe spațiu și în exterior plus minus. Oricum, cu cât sunt mai la exterior, cu atât nu au răsunet, adică nu neapărat ne interesează. Ele vor involua. După asta, după sarcină, după alăptare, fibromele se mai micșorează și este chiar și o formă de tratament dacă obțineți o sarcină când aveți fibrom. Fibromele ne interesează, v-am zis, doar dacă ocupă undeva un loc care poate interfera mecanic, pur și simplu să blocheze accesul embrionului către uter, da? Când spun embrion, nu mă refer că e deja format, pentru că el când ajunge aici este la nivel de câteva celule, acolo nu este deja format embrionul. Eu spun așa ca să înțelegeți dumneavoastră, dar de fapt este ca o mură, așa, ca un conglomerat de celule, ca o zmeurică, care cumva călătorește și în timpul ăsta se divide, de la o celulă vin 2, 4, 4, 8 și așa mai departe. Și când este într-un stadiu așa ca o zmeurică, ca o mură, ajunge cumva în uter și după ce își găsește un loc, acolo abia se dezvoltă embrionul, se modifică cumva celulele alea și o parte se transformă în placentă, o parte se transformă în embrion. Este un proces foarte interesant, poate o să vorbim separat despre asta. Deci, asta este legat de uter, da? Iarăși, se mai poate vedea colul uterin, cât de lung este colul, dacă este închis, dacă arată normal, da? Iarăși, colul practic este continuarea uterului, deci nu este un organ separat, este partea, deci asta e uterul, este corpul și după asta urmează colul, deci ca un gâtuț, așa, da? Bun. Ce se mai vede la ecografie? Se văd ovarele pe ambele părți, și pe stânga și pe dreapta. Aici când vă povestesc, vorbim de ecografia care se face cu sondă endovaginală, da? Pentru că ecografia abdominală este bună și ea. Nu prea o facem la ginecologie decât în anumite circunstanțe. Pentru că dacă facem ecografie cu sonda endovaginală, vedem structurile și toate organele acestea mult mai de aproape și dintr-o poziție în care putem măsura mai bine. Și atunci, noi când facem ecografia asta cu sonda endovaginală, ovarele le putem vedea așa de mari pe monitor. Ne putem uita și în ele mai bine, da? Și putem, sigur, să le măsurăm, să vedem cam ce volum au, cât sunt de mari, dacă au ceva structuri în plus, cum ar fi un chist, sau să fie o tumoră, o formațiune solidă ovariană, care iarăși poate pune niște probleme. Mai sunt câteodată chisturi de endometrioză. Endometrioza iarăși este un subiect foarte mare și o să-l discutăm separat. Endometrioza pune niște probleme de fertilitate și câteodată este și greu de văzut doar la ecograf. Uneori se fac chiar investigații suplimentare imagistice pentru a pune diagnosticul de endometrioză, pentru că nu tot timpul sunt formațiuni foarte mari care se bată la ochi. Uneori sunt chiar niște punctulețe așa micuțe care nu se văd. Limita ecografului este de câțiva milimetri. Dacă sunt punctulețe așa mici, nu se văd la ecograf, dar se văd cu alte variante. O să vă explic când o să vorbim despre endometrioză. Așa, deci pe ovar putem avea chisturi, putem avea ovar polichistic pur și simplu, da? Dar asta de obicei traduce o dereglare a menstruației, nu prea sunt ovare polichistice cu ciclu regulat, nu există așa ceva, decât dacă este doar o imagine ecografică care cât de cât seamănă. Dar sindromul ovarului polichistic este o boală mai complexă, asta vine la pachet cu niște dereglări destul de serioase, hormonale, vine la pachet cu modificări la propriu, adică apare o pilozitate mai puternică, se modifică mai multe lucruri, și pielea și părul și cumva femeia respectivă produce mai mult testosteron, adică hormon masculin și sigur ceva răsunet o să fie. Dincolo că o să aibă și ciclu neregulat sau absența menstruației cu totul pe decurs de mai multe luni, dar câteodată sunt și modificări ale glucozei, ale glicemiei și de asta se fac niște teste de toleranță la glucoză, așa se cheamă, adică să vedem ce rezervă de insulină mai are corpul. Deci este un sindrom complex și nu este așa de ușor, este foarte des supradiagnosticat acest ovar polichistic. Deci vin doamne, mai ales din orașe mici, diverse clinici, cu diagnosticul ăsta, ovar polichistic. Pentru că a văzut medicul acolo 3-4 foliculi pe ovar.
nu știu de ce, se pune diagnosticul ăsta exagerat de ușor. Din punctul meu de vedere, sunt niște criterii foarte clar definite când punem acest diagnostic. Trebuie să fie neapărat un număr mare de foliculi la fiecare ovar, să fie așa ca niște perluțe, ca un șirac de perle la periferia ovarului. Este un aspect foarte bine definit ecografic, plus niște analize de sânge modificate. Atunci se pune, de fapt, diagnosticul de ovar polichistic. Iarăși o să vorbim separat despre el. Deci ne uităm la ovar, cum arată, ce conține, ce volum are, dacă e ceva suspect și dacă este, sigur, cu respectivul diagnostic vedem ce facem. Dacă e ceva care se poate corecta, se corectează. Dacă e ceva care trebuie neapărat operat, puțin probabil, să zic, așa, se operează. Și dacă nu, pur și simplu se încearcă. Dacă e ceva, dacă ovarul arată normal sau la limita, da, normalității, este în regulă. Ce anume se mai vede la ecografie? Se mai vede spațiul din spatele uterului, cum ar fi, da, exact în spate, că noi când stăm, femeia este în poziție orizontală și cumva uterul ar veni așa, da? Și sub el, dacă există criterii, se poate acumula niște lichid. Lichidul acesta peritoneal, da, se acumulează într-un spațiu care, practic, gravitațional vorbind, este cel mai jos posibil în corp și atunci el se adună acolo. Dacă există o oarecare inflamație în zona ovarelor sau, cum ați auzit dumneavoastră, de metroanexită sau boală inflamatorie pelvină sau diverse inflamații ale trompei, pur și simplu, hydrosalpinx, piosalpinx, și sunt foarte multe diagnostice din astea care cumva relevă o inflamație sau ceva în neregulă cu partea de anexe. Anexa la ginecologie înseamnă uterul, ovarul și trompa pe fiecare parte, da? Deci asta este anexa. Dacă apare o anexită, adică o inflamație a anexei, sigur că acolo se va colecta un lichid care poate fi doar un lichid inflamator sau poate fi chiar și puroi. Acest lichid se poate evidenția la ecograf, se poate chiar măsura cât de mult este și este un indicator al stării de sănătate a pelvisului. Adică dacă există o inflamație pe acolo, atunci acest lichid de obicei apare și trebuie neapărat tratat. Și trebuie tratat cât mai repede, pentru că uneori ăsta chiar poate pune probleme de fertilitate. De ce spun asta? Pentru că, poate ați auzit, există niște bacterii care se numesc Chlamydia, Mycoplasma sau Ureaplasma. Niște bacterii, niște entități din astea care, din păcate, nu prea dau simptome. Deci le luați de obicei pe cale sexuală. Se iau. Aceste bacterii călătoresc cumva prin colul uterin, prin uter și prin trompe și ajung undeva în zona ovarului. De ce stau ele acolo? Pentru că sunt niște bacterii mai speciale, care nici măcar nu ies pozitive pe rezultatele de la lama clasică, de la frottiul citobacteriologic. Da? Când spunem că luăm analiză de secreție, da? Vaginală, ele nu vor ieși pe analiza asta standard. Pot fi cel mult niște indicii, niște semne indirecte, dar nu este efectiv rezultat. Avem Chlamydia sau avem Mycoplasma. Aceste bacterii călătoresc și stau aici pentru că ele preferă un mediu cald, umed, fără oxigen, da? Și, sigur, aici au mediu mai propice să stea. În burtică, unde e cald, umed și fără oxigen. Și ele stau acolo, proliferează, se înmulțesc și, din păcate, creează ca un fel de inflamație cronică, pentru că ele nu prea dau simptome. Doar cel mult în episodul acut, să spunem, este acea exprimare din popor când spunem că am răcit jos sau când ne dor ovarele, da? Când stăm cu picioarele pe ceva rece sau când ne-am așezat pe o piatră sau pe ceva rece și începe să ne doară burta, dar nu când avem infecție urinară, deci nu cistită vorbim de o durere efectivă în zona de jos, în zona pelvină, în zona ovarelor. Aia, de exemplu, poate ridica suspiciunea unei situații de genul acesta dacă nu se tratează la timp. La timp însemnând în câteva săptămâni sau luni. Dacă nu se tratează suficient de repede, apare ca un fel de structură, ca un fel de rețea asemănătoare cu pânza de păianjen care ocupă trompele, adică le va înfunda și va apărea o obstrucție care poate fi doar într-un singur punctuleț sau poate fi pe toată trompa sau poate fi pe amândouă trompele. Asta este o situație foarte dramatică și aici o să ne întoarcem la ce se vede la ecograf și o să vă spun că, din păcate, la ecografie nu se vede dacă trompa este permeabilă sau nu.
Asta este, din păcate, una din limitările ecografiei. Trompa se vede doar dacă are ceva în neregulă, și aici mă refer dacă are lichid în ea, dacă are o sarcină extrauterină în ea, dacă are puroi în ea, da? Asta se cheamă pio-salpinx sau fiecare în funcție de situație. Deci trompa, doar dacă se dilată și se umple cu ceva, atunci devine vizibilă ecografic. Dacă este colabată așa subțirică, cum este ea cu structură musculară, din păcate nu se vede. Sigur că atunci o să vă gândiți, dacă nu se vede nimic, înseamnă că trompele sunt libere. Nu! Pentru că, de exemplu, pot fi înfundate complet și atunci nici nu au cu ce să se umple, nu se pot dilata ca să se umple cu ceva. Deci, din păcate, nu putem, aici este una din limitări, nu putem ști dacă trompele sunt libere. Din fericire pentru trompe, există niște investigații suplimentare care pot fi făcute și o să vorbim separat despre ele. Se cheamă histerosalpingografie, respectiv histerosonografie și o să vorbim despre ele, dar ele se fac atunci când ne apucăm de investigat pur și simplu infertilitatea. Nu le facem pentru că sunt cumva puțin invazive, minim invazive, da? Creează un oarecare disconfort, sunt și puțin costisitoare și nu le facem de drept. Deci întâi ne apucăm și încercăm, presupunem prin absurd că dacă trompa nu este cu nimic în ea, cel mai probabil că este liberă. Nu putem ști, dar bănuim asta. Mai ales dacă nu este lichid în burtă, dacă nu mai există nimic în neregulă pe acolo, bănuim că este bine. Nu plecăm la drum cu ideea că gata, am ceva la tromp. Da? Și alt lucru care nu se mai vede la ecografie, ca să terminăm discuția, ar fi dezechilibrele hormonale. De obicei, sigur, dezechilibrele hormonale traduc și o dereglare menstruală, dar nu tot timpul. Există, de exemplu, tulburări ale glandei tiroide, în care femeia își păstrează menstruația regulată, dar totuși există ori un exces, ori un deficit de hormoni tiroidieni. La fel, mai există o glandă, cred că v-am mai spus despre ea, undeva aici în spatele ochilor, se numește glanda hipofiză. Ea este mama glandelor, ea le controlează pe toate celelalte și există, de exemplu, situația care se numește exces de hormon, care se numește prolactină, adică hiperprolactinemie, exces de prolactină. Acest hormon, când este în cantitate prea mare, împiedică apariția ovulației și nu puteți să rămâneți însărcinate dacă depășește un anumit nivel. Din păcate, asta se vede doar pe analizele de sânge. De multe ori, dacă nivelul este exagerat de mare, atunci da, apar și dereglări menstruale și câteodată chiar apare lapte, fără să fi fost vreodată gravidă. Da? Excesul de prolactină, că ăsta este același hormon care apare și în lactație, bineînțeles, după naștere. Dar atunci este un proces natural și firesc, dar în afara sarcinii nu are ce căuta prolactina mare. Și când facem această analiză, noi ne putem lămuri și ne poate spune exact cât de mare este și cu un tratament corect lucrul ăsta se rezolvă foarte ușor, ca și majoritatea dereglărilor endocrinologice, adică de hormoni. Astea se rezolvă. Trebuie doar să avem un diagnostic cât mai complet și cât mai corect și să mergem din simplu în complicat. Nu ne apucăm să ne complicăm din prima. Deci, ca și concluzie, dacă aveți ciclu regulat, dacă aveți menstruațiile cum erau dinainte și nu s-a schimbat nimic, dacă sunteți sub 35 de ani sau peste 35 de ani, dar fără nicio problemă de sănătate, dacă aveți istoricul medical și chirurgical curățel, prea multe lucruri nu s-au întâmplat, dacă aveți un partener care cel mai probabil este și el sănătos, pentru că și aici, în funcție de factorii de mediu, vicii, fumător, dacă fumează, dacă bea alcool, ce vârstă are, câte parteneri a mai avut, da, ne interesează și partenerul. Și dacă și partenerul este bine, vă apucați și încercați. Și apoi, vedeți, dacă nu rămâneți într-un an sau în 6 luni, dacă aveți peste 35 de ani, vă duceți la medic pentru investigații suplimentare și vă lămuriți. Altfel, eu vă urez succes și să ne auzim cu bine. Data viitoare o să vorbim deja despre lucruri mai interesante, despre consultul preconcepțional și ce anume ne interesează legat de cum rămânem însărcinate mai ușor. V-am pupat!